Am revenit, suntem în locul de care vă spuneam mai devreme. Asta de fapt este ieșirea din catedrală. Mie îmi place să spun catedrală, chiar dacă e moschee în prezent, pentru că asta a fost la origini. Iată. Acum este intrare în moschee, dar înainte se avea drept ieșire. Mai sus avem un mozaic foarte frumos din secolul X. Maica Domnului și Pruncul Hristos, flancat de împăratul Constantin cel Mare în stânga Maicii Domnului, care închină cetatea Constantinopol Maicii Domnului, și împăratul Justinian în dreapta Maicii Domnului, care închină catedrala Sfânta Sofia Maicii Domnului și Domnului Hristos. Mozaic foarte frumos. Avem aici și explicația. Da, aici s-a petrecut o minune, despre cum vă spuneam. Acele uși uriașe pe care le vedeți, turcii au vrut să blocheze ieșirea creștinilor din catedrală pentru a-i omorî pe toți ce aflați înăuntru. Însă, vedeți, ele sunt originale, sunt foarte vechi ușile, cred că primele secole creștine. Mai se văd aici cruci, sunt din bronz, masiv. Iată ce frumoase sunt, chiar și după aproape 2000 de ani vechime aceste uși. Deci, cum spuneam, turcii au vrut să-i omoare pe ce aflați înăuntru, dar, printr-o minune, ușile au crescut în adâncime. Iată, cred că jumătate de metru. Nu știu cât ar fi. Deci, în mod normal, ele trebuiau să fie până aici, ca să închidă ușa. Sus nu puteau, pentru că erau prea sus, nu puteau crește mai mult, pentru că e deja perete. Iar, vedeți, ușa este mai mare decât în mod obișnuit. Deci nu se poate închide ușa în acest moment. Iar ușile au crescut în adâncime, blocând astfel, sau permițând de fapt, creștinilor să iasă afară din catedrală ca să scape cu viață. Și blocând astfel intenția turcilor de a închide ușile și a bloca în interior. Iată și aici, se vede foarte bine. Au crescut în adâncime. Mai bine se vede la cealaltă ușă, dar această creștere este marcată cumva de acest plastic, astfel încât de atunci și până în prezent aceste uși nu se mai pot închide, decât dacă le tai, decât dacă tai partea de jos. Iată. Deci această ușă așa a rămas de când s-a cucerit Constantinopol, 600 de ani. Vedeți? Aceste uși au crescut singure, permițând așadar creștinilor să poată să iasă din catedrală și să scape cu viață. Puțin ce e drept, dar câțiva au reușit. Este o minune, pentru că nu cresc ușile singure, nici în adâncime, nici în înălțime. Și pe aici au scăpat singurii care au reușit să scape din catedrală de măcelul care a avut loc aici. Da. Am vrut să vă spun acest lucru pentru că nu știu câtă lume știe când vine aici, dar mi se pare un lucru foarte important. Iată, este foarte adânc. Foarte adânc. Iar ceea ce vedeți dumneavoastră, pavajul ăsta este cel original. Deci nu s-a adăugat nimic ulterior să zici că mai jos de fapt era pavajul. Nu. Acesta este cel original. Da? Tot ceea ce vedeți aici și pavajul din față trebuie să fie la același nivel. Iată. Deci nu s-a adăugat pavajul ulterior. Este pavaj original. Iată ce frumos este. Da, acolo am fost, am filmat adineauri. Asta vreau să vă arăt. La ieșire, uitați, am pus o oglindă ca să vezi mozaicul din spate, nu cumva când ieși să treci peste el, și văzând oglinda acesta, imediat vezi mozaicul. Da.
Foarte frumos. Cam asta vreau să vă arăt. Un loc încărcat de istorie, catedrală cu o istorie zbuciumată. N-a cunoscut liniștea niciodată, din păcate. Dar asta este istoria și lumea în care trăim. Vă mulțumesc pentru atenție și veniți la Istanbul!